Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi avem în service un G3 2017, un G330 cu protecția FRP. După cum bine știți, dacă ați mai fost pe canalul nostru, știți despre ce este vorba. Dacă nu știți, o să vă explic imediat. Dacă aveți un cont de Google în telefon logat, dacă îi dați o resetare pe urmă din butoane, deci nu din telefon, ca să fie factory reset din telefon, telefonul o să intre în modul de protecție. Factory Reset Protection se numește modul, că în caz că este furat și persoana respectivă resetează din butoane, atunci se șterg toate datele și când va trebui configurat telefonul, o să ceară contul care a fost anterior logat pe telefon. Și în caz că nu știe, atunci telefonul rămâne, să zicem, blocat. Deci nu o să poată fi folosit. Asta fiind una din versiuni. A doua versiune, în caz că e telefonul dumneavoastră și poate v-a făcut copilul cont, ați uitat parola de la cont sau nu mai știți care a fost contul de pe el, o să vă arăt cum puteți să treceți de acest Factory Reset Protection în câțiva pași foarte simpli, ca să nu trebuiască să mergeți cu el la service sau să vă mai pierdeți timpul să așteptați după eu știu cine. Deci, prima dată, ca să putem face treaba asta, dăm toți pașii la telefon, să ajungem până la introducerea contului. Să avem aici nevoie de o conexiune de internet. Dar văd că telefonul ăsta parcă merge mai greu. Sau... da. După cum puteți vedea, dacă dăm omitere, în caz că are telefonul cartelă în el, cum e în cazul ăsta are cartelă, o să dureze puțin în caz că nu aveți conexiune wireless. Dacă nu aveți, puteți faceți pe cartelă, dar noi cum avem internet, ne conectăm la internet. Dacă am uitat pe ăla. Ne conectăm. Next. Și așa o să dureze mult mai puțin timpul de așteptare pentru verificare de actualizări. Fiind pe cartelă, deci telefonul poate folosi ori contul de Google, ori modelul. Modelul nu știu și nu știu nici contul, fiind al clientului. Dăm pe folosiți contul de Google. Cum puteți vedea, scrie acest dispozitiv a fost resetat. Pentru a putea continua, conectați-vă la un cont Google sincronizat anterior pe acest dispozitiv. Deci, nu știm. Ca să putem face mecheria, să-i spunem, să putem trece de acest mod, prima dată trebuie să intrăm pe apel de urgență. Sunăm la 91112, cum vreți voi. Lăsați să sune doar 2 secunde, 3 secunde, cât să se înregistreze apelul în jurnalul de apeluri. Pe urmă, mergem până la pasul unde trebuie să ne conectăm la wireless. La mine nu știu de ce face figura asta, dar văd că merge. Dăm la adăugare rețea și aici avem butonul de setări la tastatură. Dăm pe setări, feedback și aspect tastatură, feedback și atingere la taste și avem aici sunete și vibrații. Dăm pe sunete și vibrații și aici avem preluat și încheiați apeluri. Dăm pe el, răspuns automat îl activăm, dăm pe el. Și în același timp trebuie două dintre opțiunile astea selectate în același timp, deci două concomitent. O să observați la mine. Două dată. Intrăm din nou la preluat și încheiați apeluri, din nou la răspuns automat, mai dăm încă o dată aici, dar trebuie pe amândouă o dată. Și a doua oară să se creeze un bug și o să scrie aici informații despre aplicație. Dăm la informații despre aplicație. Și intrăm la setări apeluri. Aici sus avem o rotiță de setări. Dăm pe setări. Și sus aici avem blocare numere. Dăm pe blocare numere. Dăm pe recente. Și aici avem lista apelurilor care au fost făcute pe telefon. Aici avem numărul de urgență. Dăm pe el. Dăm, după ce s-a selectat, o să apară aici sus. Dăm sus aici pe număr. Și să apară ca și cum ar fi număr de contact. Dăm pe mesaj și aici introducem www.youtube.com. Dăm send
oricum nu o să se trimită și dăm pe link. Atunci trebuie să se deschidă aplicația. După ce se deschide aplicația de YouTube, dăm aici pe cont, setări și avem aici istoric și confidențialitate. Dăm pe asta și mai jos de tot o să avem termeni și condiții YouTube. După ce dăm pe asta o să se deschidă Internet Explorer-ul. Pac, dăm aici, dăm pe Google și scriem aici N C K R E A D E R NK Reader. Dăm să căutăm. Intrăm pe prima pagină. Și avem aici nu știu ce Android are ăsta, dar luăm setările pentru Android 10. Le are incluse și 7-le și 8-le în el, în pachetul ăsta. Și aici for Android 10. Dăm pe ăsta. Dăm pe serverul 1 sau serverul 2. Descărcăm aici, permitem, descărcăm fișierul. După îl deschidem. Dăm pe setări, permitem instalarea de la această sursă. Instalăm pachetul. În mod normal ar trebui să meargă. Da, am mers. După ce s-a instalat pachetul, dăm terminat. Revenim la prima pagină. Și avem aici Download Direct Google Account FRP Bypass. Dăm pe asta. Descărcăm de pe serverul 1. Descărcăm de aici. Apar reclamele, închidem. Close. Descărcăm fișierul respectiv, deschidem și pe asta, îl instalăm și după ce s-a instalat, deci nu dăm pe terminat, dăm deschideți. Dacă o să apară meniul ăsta, se pare că versiunea asta nu mai funcționează, dar putem face o șmecherie aici. Dacă nu mai funcționează metoda asta, în mod normal ar fi trebuit să avem aici 3 puncte, să dăm pe el, să introducem contul. Dacă nu funcționează așa, mai este o versiune. Probabil are un nivel de corecție de securitate mai nou, depinde. Dacă nu vrea așa, avem aici, trebuie undeva să avem settings. Dăm pe settings. Descărcăm de pe serverul 1. Dăm aici download, descărcare, deschidere fișier, instalăm, deschidem. Bun, după ce am ajuns aici, în setările telefonului, intrăm la, nu mai știu sigur unde era, securitate, așa. Și dăm jos de tot, ar trebui să avem alte setări de securitate. Aici. Aplicație administrator dispozitiv, dezactivăm Find My Device. Și mergem jos de tot și avem aici fixare ferestre. Dăm pe asta, dăm pe el, să-l activăm. Dăm utilizare, blocarea ecranului pentru a anula fixarea chestii, dăm OK. Mergem, dăm pe model, să selectăm. Continuare și aici, eu știu, selectăm un model pe care le știm noi. Să fie ușor de reținut, un L din cap în cap. Dăm confirmare. După ce s-a salvat asta, verificăm aici pe urmă la blocare ecran. La blocare ecran, după cum vedeți, acum avem modelul. Bun, acum ce rămâne de făcut dacă am salvat chestia asta? Dăm o resetare la telefon. Din stadiul care îi dăm doar resetare, repornire. Și acum, în teorie, dacă contul dacă totul a funcționat cum ar trebui, când ajungem la să introducem modelul sau contul, ar trebui să meargă modelul care l-am fixat eu mai înainte pe telefon, adică L-ul din cap în cap. Imediat o să și vedem dacă funcționează sau nu.
și atunci ar trebui să avem opțiunea să dăm omiteți când introducem contul de Google. Deci, modelul a fost înregistrat în telefon. Cred că cartela are 00, parcă. Da. Deblocăm. Ok, next. Acum dăm next până introducem contul de Google. Următorul. Deci, avem să folosim contul de Google care nu știm sau modelul meu. După cum puteți vedea, dacă e ok modelul, o să putem trece de pasul respectiv. Și acum când trebuie să introducem contul, dacă vrem o introducem, dacă nu dăm omiteți. Omitem. Imediat o să vă arăt și versiunea de Android și nivelul de corecție. Ca să știți pe care Android sau care nivel de corecție ar funcționa. Cont de Samsung nu avem nevoie. Terminare, ok. Imediat intrăm și în setări să vedem despre ce Android este vorba. Dar dacă n-a funcționat faza cu pachetul cu Google Account Manager 10, atunci sigur e o versiune. Avem aici setări. Ai, da greu mai merg telefonul astea. Despre telefon. G3 2017, informații software. Avem aici Android versiunea 9 și nivelul de corecție 1 noiembrie 2019. Dacă v-a fost de folos aceste informații, nu uitați să dați un like. Pentru mai multe videoclipuri, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul ca să fiți notificați exact în momentul în care le punem pe internet. Vă mulțumesc de atenție și vă doresc o zi bună.